Salut! În acest video vă voi arăta cum să faceți cea mai simplă capcană pentru muște. Pentru această capcană aveți nevoie fie de un borcan cu capac metalic, fie de o sticlă de plastic. Ce este important este tipul de tăietură. Haideți să vă arăt cum facem. Este foarte simplu. Am aici o bucată de placaj pentru a nu tăia masa. Și atunci, cu ajutorul unui cutter, facem tăieturi în formă de stea. Așa. Așa. Așa trebuie să arate. Este foarte simplu. Cu ajutorul unei șurubelnițe vom introduce vârfurile în interior, astfel încât să fie suficient spațiu cât să poată intra o muscă, dar datorită marginilor tăioase, ea nu va mai ieși. Un pic mai mare. Așa. Pe partea din interior va arăta așa. Marginile de aici sunt foarte tăioase și atunci musca va intra și nu va reuși să mai iasă. Exact pe modelul acesta mai faceți una, două, încă 3 găuri, să fie 4, puteți face și mijloc 5 și rămâne la alegerea voastră ce faceți, câte faceți. Bun, asta este varianta cu borcanul. Așa, exact același principiu funcționează și la plastic. Aveți nevoie pentru aceasta doar de o sticlă de plastic și un cutter. Și atunci vom face o tăietură, cu grijă să nu tăiați toată sticla. Așa. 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 Îndoim aceste paripioare, să le spun, îndoim spre interior, să rezulte același orificiu cum l-ați văzut la borcan. Plasticul, fiind un pic mai elastic, se vor mai închide aceste fante. Cam despre asta este vorba. Așa. Și atunci, exact același principiu, musca va intra și datorită marginilor tăioase îi va fi greu să iasă înapoi. Aceste borcan folosit de mine, e pus de ieri. Ce se vede cu negru sunt muște. Am pus câteva bucățele de pește și apă. Două variante extrem de simple, durează un minut să le faceți. Spor vă doresc, like, share, subscribe. Mulțumesc!